să-ți facem flash, dar nu-ți mai Ne facem flash, dar... Ce e la flash? Că-ți alege țâțele. Ia! Hai, mai arată-mă o dată. Dă-i flash-uri. Auzi, dă-i flash-uri. Hai, dă-i flash-uri. Nu vreau flash. Dă-i flash-ul, tată. Fă și tu. Hai. Haide. Hai, acum e rândul tău. Dă-i flash-uri. Păi eu am făcut. Păi, dar nu s-a văzut. Nu s-a văzut bine? Mamă, ce punem. Haide și tu. Mamă, nu vreau. Hai, mă, că... Hai toți deodată. Hai, hai. Te pula mea că... Fa pușcărie, dracu, cu... Mamă, ți... Bă, ăla avea 14 ani și făcea... Mamă, dă-te dracu. Arăta pe live? Nu am arătat. N-am arătat. Eu fac acum live separat fără cenzură și m-am arătat la toți, dau ăștia labă.